Factura directorului funerar a sosit exact la 3 zile după înmormântarea lui Michael. Sara se uită fix la suma de $8.400, cu mâinile tremurând, în timp ce stătea la masa din bucătăria micuței case închiriate, care, peste 17 zile, nu mai avea să-i aparțină. Mai erau 17 zile până la evacuare. Proprietarul fusese foarte clar în privința asta în timpul vizitei sale de ieri, explicându-i cu o voce monotonă și o indiferență exersată că simpatia nu plătește chiria, iar 3 luni de restanțe însemnau că legea era de partea lui. Fiul ei de 12 ani, Danny, stătea vis-a-vis de ea și își făcea temele cu intensitatea concentrată a unui copil care încearcă să ignore catastrofa adultă care se desfășura în jurul lui. Nu mai plânsese de la înmormântare. Sara își dorea să plângă. Al doilea plic i-a provocat și mai multă greață. Richard, fratele lui Michael, îi trimisese o scrisoare oficială prin avocatul său în care detaliază datoriile pe care se pare că le acumulase răposatul ei soț. $31.000 în împrumuturi personale pe care Richard îi le acordase în ultimii 2 ani. Împrumuturi despre care Sara nu știa nimic. Scrisoarea se încheia cu un termen limită, rambursarea integrală în termen de 60 de zile, sau se vor iniția acțiuni legale pentru a revendica toate bunurile din patrimoniul defunctului. Moștenire. Cuvântul ar fi fost amuzant dacă Sara nu se simțea copleșită. Michael Chen lăsase exact 3 lucruri. O Honda din 1997 cu 240. 00 de mile care nu ar fi trecut inspecția, $427 într-un cont curent și cabana izolată de pe un teren de 40 de acri din munții Catskill, pe care o moștenise de la bunicul său cu 8 ani în urmă. Cabana pe care toată familia o numea obsesia lui Michael, locul în care se ducea în fiecare weekend, în ultimii 5 ani, mereu singur, întorcându-se duminică seara epuizat și secretos. Cabana pe care Sara nu avusese voie să o viziteze niciodată, nici măcar odată. Se destramă, îi spusese Michael singura dată când ea îi sugerase să îl însoțească. E periculoasă. O repar încet, dar încă nu e sigură. Când va fi gata, ți-o voi arăta. Îți promit. Această promisiune murise odată cu el acum 3 săptămâni, când inima lui se oprise pur și simplu în timpul joggingului de dimineață. La 42 de ani, aparent sănătos, se prăbușise pur și simplu pe trotuar, la 4 străzi distanță de casa lor. Murise înainte să sosească ambulanța. Telefonul Sarei vibră. Era sora ei, Jennifer, care venise din Seattle pentru înmormântare și mai rămăsese o săptămână încercând să o ajute să rezolve problemele financiare. Ai văzut scrisoarea lui Richard?" întrebă Jennifer fără preambul. O citesc acum. Vulturul ăla absolut. Sara, tu nu ai banii ăștia, nu ai niciun ban. Asigurarea de viață nu va fi plătită decât peste câteva luni și chiar și atunci va fi doar $50.000. Asta nici măcar nu va acoperi. Știu, vocea Sarei era monotonă. Făcuse calculele de 17 ori. După cheltuielile pentru înmormântare, datoriile imediate și chiria restantă, iar mai rămâne poate $8.000. Nu era suficient pentru prima lună, ultima lună și garanția pentru o locuință decentă. Nu era suficient pentru a supraviețui până când ar fi găsit un loc de muncă care să le asigure amândurora un venit suficient. Cabana, spuse Jennifer cu grijă. Ai putea să o vinzi? Richard s-a gândit deja la asta. În scrisoarea lui spune că terenul nu are nicio valoare. Este prea îndepărtat, nu are utilități, drumul de acces este abia practicabil. Anul trecut a evaluat-o la $22.000. După comisioanele agenției imobiliare și creanțele lui Michael, nu ar mai rămâne nimic. Atunci lasă-l să o ia. Pleacă. Falimentul e mai bun decât... Nu o va accepta, îl întrerupse Sara cu gâtul strâns. Asta e problema, Jen. El nu vrea cabana. Vrea doar să se asigure că nu primesc nimic de la familia lui Michael. Asta e pedeapsa. Familia Ken nu l-a iertat niciodată pe Michael pentru că s-a căsătorit cu Sara. Ea nu era chinezoaică.
Nu avea studii superioare. Era chelneriță când s-au cunoscut, însărcinată în 8 luni dintr-o relație anterioară care se terminase prost. Michael l-a iubit pe Danny din prima clipă și l-a adoptat legal în primul an de căsnicie. Familia lui a participat la nuntă cu zâmbete înghețate și s-a îndepărtat din ce în ce mai mult în anii următori. La înmormântare, soția lui Richard, Patricia, chiar râsese, un sunet mic și ascuțit, când Sara menționase că nu știa despre datorii. "Sigur că nu știai," spusese Patricia. "Michael îți ascundea atâtea secrete, nu-i așa? Cabana aceea, de exemplu. Ce făcea el, de fapt, acolo în fiecare weekend? Soțul meu crede că era o altă femeie. Eu cred că erau droguri, sincer. Toate secretele alea, toate minciunile alea." Ceilalți rude găsiseră motive să se îndepărteze, dar Sara văzuse acordul pe fețele lor. Bietul Michael, prins în capcana acelei femei și a copilului ei, probabil că avea nevoie să fugă undeva în fiecare weekend doar pentru a respira. Acum, Sara scoase actul de proprietate pe care îl găsise în dulapul lui Michael. Cabana și terenul erau doar pe numele lui, cumpărate de bunicul său în 1962, trecute pe numele tatălui său, apoi pe numele lui Michael. Actul menționa structură în stare originală și fără utilități moderne instalate. Era o hartă desenată de mână care arăta locația, la 60 de kilometri nord de Kingston, accesibilă pe un drum de țară nemarcat de pe Route 28, sus în munți, unde semnalul de telefonie mobilă dispărea și cel mai apropiat vecin era la 5 kilometri distanță. "Mamă?" Vocea lui Danny era liniștită. "O să rămânem fără casă?" Întrebarea o lovi ca un pumn. Sara se uită la fiul ei, fiul lui Michael, în toate privințele importante, și văzu frica pe care încerca să o ascundă în spatele expresiei stoice. "Nu," spuse ea, deși nu avea idee cum să facă asta să devină realitate. "O să găsim noi o soluție." În acea noapte, după ce Danny adormise, Sara stătea în sufrageria întunecată, răsfoind fotografiile din telefonul lui Michael, pe care spitalul îl returnase împreună cu lucrurile lui. Sute de fotografii cu cabana și terenul din jur, dar erau fotografii ciudate, nu instantanee obișnuite ale cuiva care documenta lucrările de renovare. Erau fotografii metodice, detaliate, prim planuri ale fundației cabanei, linia acoperișului din mai multe unghiuri, pereții interiori cu ceea ce părea a fi măsurători marcate cu cretă, solul pădurii din jurul structurii cu copaci specifici încercuiți cu roșu. Într-o fotografie, Michael stătea în fața cabanei, zâmbind larg, ținând în mână ceea ce părea a fi un jurnal sau un caiet. Sara a mărit imaginea copertei caietului, dar nu a putut desluși nimic din ceea ce era scris. În spatele lui, prin singura fereastră vizibilă a cabanei, putea vedea ceea ce părea a fi rafturi pline cu ceva, sticle, borcane. Imaginea era prea neclară pentru a se putea distinge. Michael făcuse fotografia folosind un temporizator. Ea putea vedea micul trepied pe care îl cumpărase pentru muncă cu 2 ani în urmă. Nu mai era nimeni acolo. El voise să se fotografieze la cabană. Voia dovezi ale ceea ce făcea acolo în toate weekendurile secrete. Presiunea financiară o copleșea pe Sara din toate părțile. Costurile funeraliilor, cererea lui Richard, evacuarea, imposibilitatea de a o lua de la capăt fără nimic și cu un copil de întreținut. În ultimele 2 săptămâni aplicase la 17 locuri de muncă, în comerț, restaurante, birouri. 2 interviuri, nicio ofertă. Se pare că mamele singure cu lacune în istoricul profesional nu erau candidate atractive. Cabana îi atrăgea în continuare atenția. Acel loc ciudat, interzis, care consumase atât de mult din timpul și energia lui Michael. Locul pe care familia lui îl considera fără valoare, o gaură neagră, o rușine. "Vinde-o cu orice preț," îi sfătuise mama ei într-o convorbire telefonică plină de lacrimi. "Acceptă pierderea și mergi mai departe." Dar ceva din acele fotografii o opri pe Sara. Felul în care zâmbea Michael,
documentație atentă, senzația că el construise ceva, se pregătise pentru ceva, protejase ceva. În dimineața celei de-a 4-a zile după înmormântare, Sara lua o decizie pe care sora ei o va numi mai târziu, fie incredibil de curajoasă, fie complet nebunească. A împachetat 2 rucsacuri, unul cu provizii pentru camping și mâncare, unul cu hainele și temele lui Danny, le-a încărcat în Honda pe moarte și i-a spus fiului ei că se duc să vadă cabana tatălui său. Dar tata nu a lăsat niciodată pe nimeni să... a început Danny. Tata nu mai e aici, a spus Sara cu vocea ușor tremurândă. Și cabana aceea e singurul lucru care ne-a mai rămas. Trebuie să vedem ce e acolo. Călătoria a durat 3 ore, pe un teren din ce în ce mai izolat. Drumul de țară nemarcat apăru exact acolo unde indica harta, iar Sara viră pe el cu inima bătând cu putere. Honda se lovi de 2 ori de fundul drumului plin de gropi, iar ramurile zgâriară ambele părți ale mașinii pe măsură ce drumul se îngusta până la dimensiunea unei poteci. În cele din urmă, pădurea se deschise într-o mică poiană, iar acolo era. Cabana lui Michael arăta exact ca în fotografii, o structură mică, de aproximativ 6 metri pe 6 metri, cu pereți din lemn uzat și acoperiș din tablă ondulată, o fereastră orientată spre sud, o ușă solidă cu un lacăt industrial, coș de fum din piatră pe partea de nord. În jurul ei, pădurea se apropia, creând un sentiment de izolare atât de complet, încât Sara simțea greutatea lui în piept. "E atât de mică," șopti Danny. Sara opri motorul și se lăsă tăcerea. Liniștea profundă a sălbăticiei, la kilometri distanță de orice drum, de orice persoană, de orice ajutor. Lacătul strălucea, evident nou, în ciuda aspectului vechi al cabanei. Sara găsise 3 chei printre lucrurile lui Michael. Cea mai mică se potrivise în broască și se învârti cu un click puternic. Ea deschise ușa, iar mama și fiul rămăseseră înghețați în prag, privind interiorul pe care Michael îl păzise cu atâta gelozie timp de 5 ani. Cabana era imaculată, nu era în ruină, nu era periculoasă, nu era în renovare. Podeaua era din lemn masiv, evident recent refăcută. Pereții fuseseră izolați și căptușiți cu grijă. În colț se afla un mic sobă cu lemne, cu coșul instalat corespunzător prin acoperiș. Era un banc de lucru, un pat pliant cu pături împăturite cu precizie militară, o masă mică și scaune. Dar ceea ce i-a tăiat respirația Sarei au fost rafturile. Rafturi de la podea până în tavan, acoperind 3 pereți, toate pline cu borcane. Sute de borcane de diferite dimensiuni, fiecare etichetat cu scrisul îngrijit al lui Michael, fiecare conținând ceea ce părea a fi plante uscate, ciuperci, rădăcini, semințe și substanțe pe care Sara nu le putea identifica. Danny se îndreptă spre cel mai apropiat raft și citit cu voce tare o etichetă Ganoderma tsugae, octombrie 2022, North Ridge Grove. Atinse un alt borcan. Panax quinquefolius, sălbatic, iulie 2023, Deep Hollow, denumiri latine, notații științifice, date de colectare și locații precise. Pe masa de lucru se aflau mai multe caiete cu coperțile uzate de la folosire. Sara deschise primul și găsi pagină după pagină de note detaliate scrise de mâna lui Michael, însoțite de schițe, măsurători și observații scrise cu precizia cuiva care desfășoară o cercetare serioasă. Ciupercă coadă de curcan crescând pe un copac de tsuga căzut, citi ea cu voce tare. Recoltată în a 3-a săptămână a lunii septembrie pentru un conținut optim de beta-glucan. Uscată la temperatura camerei, depozitată ferită de lumină. Aplicații potențiale, susținerea sistemului imunitar, documentată în multiple studii clinice. Valoarea de piață pentru produsele organice recoltate din natură, $45-60 pe livră uscată. Valoarea de piață. Mâinile Sarei au început să tremure în timp ce răsfoia caietul. Pagină după pagină documenta plante și ciuperci sălbatice, proprietățile lor medicinale, valorile lor de piață, perioadele optime de recoltare. Michael nu fugise în această cabană. Lucrase, cercetase, construnsese ceva.
se mută la un alt raft și scoase un borcan cu eticheta Trametes Versicolor, iunie 2023. Era plin cu ciuperci uscate, aranjate cu grijă. Deschise un alt borcan, rădăcini care arătau ca ginsengul, altul ceea ce părea a fi Golden Seal, substanțe pe care le recunoscu vag din magazinele de medicină naturală, unde un gram se vindea la prețuri șocante. Mamă, vocea lui Danny era ciudată. Uită-te la asta. Arăta spre o hartă fixată pe perete deasupra bancului de lucru. Arăta cele 40 de acri din jurul cabanei, cu zeci de locații marcate în culori diferite. O legendă explica codul culorilor: albastru pentru pădurile de ciuperci medicinale, roșu pentru pete de ginseng, verde pentru colonii de Golden Seal, galben pentru alte specii valoroase. Lângă hartă era agățat un jurnal deschis la o pagină datată cu 2 săptămâni înainte de moartea lui Michael. Scrisul lui era entuziast, aproape jubilant. 5 ani de observații și cultivare dau în sfârșit roade. Pădurea Northridge produce exact cât se prevăzuse. Dacă recolta de toamnă va fi la fel de bună ca cea de primăvară, ne putem aștepta la un venit anual potențial de 60.000, 80.000 de dolari numai din ciuperci. Plantațiile de ginseng sunt suficient de mature pentru a începe recoltarea limitată anul viitor. S-ar putea tripla această cifră. Trebuie să-i arăt lui Sara. Trebuie să-i spun totul. Asta ne-ar putea schimba viața. Trebuie doar să mă asigur că am documentat totul corect mai întâi. Va crede că sunt nebun, dar cifrele nu mint. Sara simți că îi slăbesc picioarele. Se așeză cu greu pe unul dintre scaune, ținând caietul strâns la piept. Michael nu ascunsese secretele pentru a o răni. Încercase să o surprindă. Încercase să construiască ceva magnific pentru a-i scoate din dificultățile financiare și murise înainte de a putea să-i împărtășească asta. Dacă ești atras de călătoria de descoperire a Sarei, mai sunt multe de descoperit. Abonează-te pentru a nu rata ceea ce va găsi în continuare. Dar, pe măsură ce lumina după amiezii începea să pălească și pădurea din jurul lor se întuneca, Sara a observat ceva care i-a înghețat sângele în vene. În fața cabanei erau urme proaspete în noroi, urme de cizme mari, care nu erau de mărimea lui Michael, și duceau de la marginea pădurii direct la ușa cabanei, înainte de a ocoli clădirea și a ajunge în spatele ei. Urmele de pași se întorceau în spatele cabanei, unde Sara a găsit o a doua ușă pe care nu o observase din față. O instalare mai nouă, cu un zăvor care era deschis, lemnul din jurul încuietorii fiind ciobit, ca și cum ar fi fost forțat. Cineva intrase prin efracție. Recent. Mamă, ar trebui să plecăm, șopti Danny, lipindu-se de ea. Inima Sarei bătea cu putere, dar se forță să gândească limpede. Spargerea nu era recentă, ploaia estompa urmele de bocanci, iar lemnul ciobit începuse deja să se îngălbenească. Era de câteva zile, poate de o săptămână. Cine ar fi făcut asta, probabil că plecase de mult. Totuși, ea îl trase pe Danny înapoi în cabana principală și încuie ușa în urma lor, împingând bancul de lucru în fața ei, pentru siguranță. Noaptea se lăsa repede în munți, iar realitatea situației lor o copleși cu o greutate zdrobitoare. Se afla la 60 de kilometri de civilizație, cu un copil de 12 ani, fără semnal la telefonul mobil și cu o mașină care s-ar putea să nu supraviețuiască drumului plin de gropi. Aveau provizii pentru camping, dar niciun plan concret. Iar cabana, care părea o revelație cu o oră în urmă, acum părea o greșeală costisitoare în slow motion. Sara aprinse lanterna cu propan pe care o găsise atârnată lângă ușă și se lăsă pe unul dintre scaune, cu jurnalul lui Michael încă strâns în mâini. Danny stătea vis-a-vis de ea, cu fața palidă în lumina galbenă. "Ce facem?" întrebă el. "Nu știu," a recunoscut ea, iar sinceritatea ei a durut. A răsfoit din nou caietul lui Michael, încercând să găsească răspunsuri în documentația lui minuțioasă. Înregistrările se întindeau pe o perioadă de 5 ani, începând cu observații de bază și devenind treptat mai sofisticate. Anul 1.
cunoașterea terenului, identificarea populațiilor existente de specii valoroase. Bunicul trebuie să fi știut ce creștea aici. Cabana era poziționată perfect pentru a avea acces la mai multe ecosisteme la distanță de mers pe jos. Anul 2. Stabilirea zonelor de cultivare. Ginsengul necesită condiții specifice, pădure de foioase, versanți orientați spre nord, sol bine drenat. Am găsit 3 zone naturale. Am început un plan de recoltare durabilă cu replantarea semințelor. Anul 3. Descoperire în cultivarea ciupercilor. Ciupercile Turkey Tail și reishi pot fi încurajate să colonizeze anumite bușteni căzuți. Am inoculat 47 de bușteni în această primăvară. Dacă măcar jumătate vor prinde, vom avea recolte consistente pentru următorii 5 ani. Înregistrările arătau entuziasmul și cunoștințele crescânde ale lui Michael, dar dezvăluiau și ceva care i-a provocat lui Sara un gol în stomac. Această operațiune necesita atenție constantă, cunoștințe specializate și muncă fizică. Michael își petrecuse fiecare weekend din ultimii 5 ani construind acest lucru. Ea nu avea idee cum să identifice aceste plante, când să le recolteze, cum să le prelucreze sau unde să le vândă. S-a îndreptat spre rafturi și a ales la întâmplare câteva borcane, citind etichetele. Ganoderma lucidum, habar n-avea ce era asta, Hydrastis canadensis, fără sens. Scrisul îngrijit al lui Michael ar fi putut la fel de bine să fie un cod. Valorile potențiale de piață pe care le notase nu însemnau nimic dacă ea nu putea distinge ciupercile valoroase de cele otrăvitoare sau nu știa care rădăcini erau medicinale și care erau obișnuite. Suntem atât de proști, spuse ea cu voce tare, cuvintele scăpându-i înainte să le poată opri. Am condus 40 de mile în sălbăticie pentru a găsi plante uscate pe care nu le pot identifica. Richard avea dreptate. Locul ăsta nu valorează nimic, cel puțin pentru mine. Tata nu credea asta, spuse Danny încetișor. Tata a avut 5 ani să învețe toate astea. Vocea Sarei se ridică, plină de frustrare și durere. 5 ani de cercetare și practică și se opri, luptându-se cu lacrimile. Îmi pare rău, doar că aveam nevoie de bani acum, iar asta înseamnă doar mai multă muncă, mai multe probleme. Nici măcar nu putem sta aici. Nu avem apă curentă, nu avem căldură în afară de soba cu lemne, iar cineva a intrat prin efracție, ceea ce înseamnă că oamenii știu de acest loc. Se gândi la somația de evacuare care urma să expire în 14 zile. Se gândi la fața îngânfată a lui Richard la înmormântare. Se gândi la contul bancar care avea $427 și care trebuia să ajungă pentru o perioadă imposibil de lungă. Borcanele cu plante uscate din jurul ei reprezentau o valoare teoretică, dar ea nu putea mânca teoria, nu putea plăti datoriile cu potențialul. Danny se mutase la masa de lucru și examina ceva ce Sara trecuse cu vederea în inspecția inițială. O cutie metalică încuiată de mărimea unei serviete, ascunsă sub o grămadă de caiete. Mamă, mai e ceva aici. Cutia era grea, asigurată cu un lacăt cu combinație. Sara încercă codurile evidente. Aniversarea lor, ziua de naștere a lui Danny, ziua de naștere a lui Michael, dar nimic nu funcționă. Frustrarea se transformă în furie. Alte secrete. Mai multe încuietori. Chiar și mort, Michael îi ascundea lucruri. Era pe punctul de a renunța când Danny a spus: încearcă data de pe harta aia, cea care arată toate locațiile. Sara s-a uitat din nou la harta de pe perete. În colț, abia vizibilă, era o dată scrisă cu creionul: 08-15-19, 15 august 2019. Încerca combinația. Încuietoarea s-a deschis. În cutie erau teancuri de bani. Nu era o avere, dar era mai mult decât văzuse Sara într-un singur loc în ultimii ani. Numără cu mâinile tremurânde, $4.200 în bancnote de 20 și 50, legate cu elastic. Sub bani era un plic pe care scria fond de urgență. Numai pentru cheltuieli legate de cabană. Nu atingeți decât dacă este absolut necesar.
El economisea, șopti Danny. Chiar și când aveam nevoie de bani acasă, el economisea pentru asta. Descoperirea ar fi trebuit să fie o ușurare. În schimb, se simțea ca o trădare. În timp ce Sara lucra în ture duble la restaurant, în timp ce mâncau ramen 3 nopți pe săptămână, în timp ce Danny purta pantofi prea mici pentru că nu aveau bani pentru alții noi, Michael ascundea bani într-o cutie încuiată într-o cabană secretă. Pentru ce? Pentru a-și finanța hobby-ul, evadarea. Dar sub plic se afla altceva, o scrisoare adresată Sarei, scrisă de mâna lui Michael, datată cu 2 săptămâni înainte de moartea lui. Mâinile ei tremurau când a deschis-o. Sara, dacă citești asta, mi s-a întâmplat ceva înainte să apuc să-ți arăt totul. Știu că ești supărată, știu că pare că am ascuns lucruri, că am ales acest loc în detrimentul familiei noastre, dar îți promit că tot ce am făcut aici a fost pentru familia noastră. Voiam doar să fac totul cum trebuie, înainte să te aduc și pe tine. Voiam să demonstrez că poate funcționa înainte să-ți cer să crezi în ceva ce pare o nebunie. Plantele și ciupercile din această cabană reprezintă 5 ani de muncă, dar mai important, reprezintă libertatea, un venit real, durabil, care nu mă obligă să petrec 12 ore pe zi într-un birou care mă face să mă simt mort pe dinăuntru. Banii din această cutie provin din primele recolte mici pe care le-am vândut, ginseng sălbatic unui cumpărător din Chinatown, ciuperci medicinale unui distribuitor din Portland. Totul legal, totul documentat pentru impozite. Dar mai întâi trebuia să construiesc inventarul, să stabilesc zonele de cultivare, să demonstrez că cifrele nu erau doar o fantezie optimistă. Terenul pe care mi l-a lăsat bunicul meu nu este fără valoare. Este o farmacie care se reînnoiește în fiecare an dacă este gestionată corespunzător. Cele 40 de acri conțin ecosisteme care pot produce 60.000, 80.000 de dolari anual, odată ce sunt pe deplin stabilite. Am documentat totul cu atâta atenție pentru că voiam să vezi că nu eram imprudent. Am fost meticulos. Mai am multe să-ți arăt. Am descoperit lucruri pe care abia le pot crede eu însumi. Dar începe cu elementele de bază. Caietele conțin tot ce ai nevoie pentru a menține și extinde ceea ce am construit. Am inclus și informațiile de contact ale cumpărătorilor, care și-au exprimat deja interesul pentru o aprovizionare constantă. Te iubesc. Te-am iubit întotdeauna. Nu a fost vorba niciodată de evadare, ci de a construi un alt fel de viață pentru noi. Ai încredere în mine încă o dată. Michael. Sara a citit scrisoarea de 2 ori, furia ei transformându-se în ceva mai complicat. Michael nu fugise. El fugise spre ceva, încercând să construiască o bază suficient de solidă pentru a-i susține înainte de a-i cere să părăsească terenul ferm. Chiar încerca să ajute, a spus Danny, citind peste umărul ei. Ar fi trebuit să-mi spună, a răspuns Sara, dar cuvintele își pierduseră ascuțimea. Privise cabana cu ochi noi. Organizarea atentă, înregistrările detaliate, abordarea metodică, nu era un hobby. Era un plan de afaceri în execuție de 5 ani, cei 4. $200 din cutie nu rezolvau totul, dar îi ofereau timp, încă câteva săptămâni înainte de evacuare. Timp pentru a se gândi la pașii următori. Poate suficient pentru a angaja pe cineva care să o ajute să înțeleagă ce crease Michael aici. Era pe punctul de a-i spune asta lui Danny, când un sunet din afară îi îngheță pe amândoi, zgomotul distinct al pașilor pe frunzele căzute, mișcându-se încet în jurul cabanei. Nu era un animal, prea măsurat, prea deliberat. Cineva înconjura clădirea, iar când Sara stinse lanterna și îl trase pe Danny aproape de ea în întunericul brusc, văzu o rază de lumină trecând peste fereastră. Oricine intrase înainte se întorsese. Și de data asta, Sara și Danny erau înăuntru. Pașii se opriră chiar în fața ușii din față. În liniște, Sara își putea auzi propria bătaie a inimii. Putea simți respirația rapidă a lui Danny pe umărul ei. Apoi, o voce masculină și necunoscută strigă: "Știu că e cineva acolo. Am văzut mașina."
Ascultă, nu sunt aici să rănesc pe nimeni. Îl caut pe Michael Chen. Aveam o înțelegere și trebuie să vorbesc cu el despre o livrare pe care mi-a promis-o. Sara nu spuse nimic, mintea ei lucrând cu viteză. O înțelegere? O livrare? Ce altceva mai făcea Michael aici? Numele meu este Robert Vance, a continuat vocea. Conduc o companie de suplimente alimentare în Kingston. Michael era furnizorul meu de medicamente organice recoltate din natură. Dacă a trimis pe altcineva să se ocupe de afaceri, nu-i nimic, dar trebuie să știu, pentru că am clienți care așteaptă produsele, iar Michael nu mai dă semne de viață de 3 săptămâni. 3 săptămâni, același timp de când Michael era mort. Sara luă o decizie, păstrându-și vocea calmă, răspunse: Michael a murit, a avut un atac de cord, sunt soția lui. Tăcere. Apoi: Doamne, îmi pare foarte rău, nu știam. O pauză. Doamnă Chen, o să mă dau înapoi de la ușă și o să aprind lumina de pe verandă. Nu sunt o amenințare, dar ar trebui să vorbim, pentru că îi datorez lui Michael $3.800 pentru o livrare pe care a făcut-o acum o lună, iar dacă sunteți soția lui, banii aceia sunt ai dumneavoastră. Sara simți cum Danny se înțepeni de surprindere. Așteptă, ascultând pașii care se îndepărtau, apoi văzu lumina aprinzându-se în afara ferestrei. O lanternă de camping alimentată cu baterii, așezată pe pământ la câțiva metri de ușă. În lumina ei putea vedea un bărbat care se îndepărta cu mâinile ridicate, cu palmele în afară. În jur de 50 de ani, barbă gri, îmbrăcat în echipament de drumeție și purtând ceea ce părea a fi un aparat foto și un caiet. Nu era amenințător, doar un om de afaceri care părea confuz și trist și care susținea că îi datora lui Michael aproape $4.000 pentru produse deja livrate. Mintea Sarei se învârtea cu noi calcule. Michael făcuse deja vânzări, avea clienți stabiliți. Plantele uscate din borcane din jurul ei nu aveau doar o valoare teoretică, erau stocuri pentru care exista cerere. Se gândi la scrisoarea lui Richard în care cerea $31.000. Se gândi la somația de evacuare. Se gândi la cei 5 ani de muncă asiduă ai lui Michael pentru a construi ceva ce niciunul dintre ei nu înțelesese. Poate că această cabană nu era o fundătură. Poate că era exact ceea ce Michael promisese în scrisoarea sa, începutul la ceva care îi putea salva. Dar mai întâi trebuia să înțeleagă ce moștenise de fapt, iar străinul care stătea în poiană era poate singura persoană care o putea ajuta să traducă notițele meticuloase ale lui Michael în cunoștințe practice. Sara respiră adânc și întinse mâna spre ușă, ținând strâns mâna lui Danny, amândoi pe punctul de a păși într-o lume despre care nu știau că există cu 6 ore în urmă. Robert Vance stătea la măsuța din cabană, cu mâinile aspre înfășurate în jurul unei cani cu cafea instant pe care Sara o preparase pe aragazul de camping cu propan. În lumina lanternei, ea putea vedea durerea sinceră gravată pe chipul lui în timp ce asimila vestea morții lui Michael. Nu a menționat niciodată că are probleme cu inima, spuse Robert încet. Părea mereu sănătos. Uneori urcam împreună pe aceste munți când veneam să iau comenzile. Cunoștea fiecare plantă, fiecare ciupercă, fiecare copac, de parcă ar fi fost prieteni personali. Sara simți un val de gelozie. Acest străin petrecuse timp cu soțul ei, văzuse această latură a lui Michael de care ea fusese exclusă. Dar își înăbuși sentimentul. Robert nu era dușmanul ei. Era potențial singura persoană care o putea ajuta să înțeleagă ce moștenise. Ai spus că îi datorai bani?" întrebă ea. Robert dădu din cap, băgând mâna în buzunarul hainei și scoțând un carnet de cecuri. Ultima livrare a fost acum 4 săptămâni. Rădăcină de ginseng sălbatic de calitate superioară, 3 kilograme uscate și un lot mixt de ciuperci medicinale, reishi, coadă de curcan, coamă de leu. Toate recoltate din natură, certificate organic prin documentația furnizată de Michael. Începu să scrie. Ne-am înțeles la $3.800. Am încercat să dau de el pentru a programa următoarea livrare.
Sara îl privi cum rupse cecul și îl împinse peste masă. Suma îi dădu amețeli, aproape $4.000 pentru plante pe care Michael le culeguse din pădurea din jurul lor. Se gândi la sutele de borcane aliniate pe rafturi, fiecare reprezentând un potențial venit despre care nu știa că există cu 6 ore în urmă. Cât valorează toate astea? Întrebă ea, arătând spre rafturi. Tot ce se află în această cabană. Robert se ridică și începu să se deplaseze de-a lungul rafturilor, citind etichetele și deschizând ocazional borcanele pentru a examina conținutul. Evaluarea lui dură 15 minute, timp în care Sara observă că Danny privea cu o concentrare intensă, absorbind informații așa cum probabil făcuse Michael cu 5 ani în urmă. Estimând conservator, spuse Robert în cele din urmă, vorbim de $40.000 până la $50.000 în materii prime. Poate mai mult dacă calitatea este similară cu cea livrată de Michael, dar asta este doar o parte din valoare. El arătă spre harta de pe perete. Locurile marcate reprezintă zone de cultivare care vor produce an de an. Michael mi-a spus că a stabilit protocoale de recoltare durabile, culegerea numai a plantelor mature, replantarea semințelor, inocularea de bușteni noi pentru cultivarea ciupercilor. Nu este o recoltă unică, este o resursă regenerabilă. Sara simți că îi tăie respirația. $50.000 în stoc, venit regenerabil. Se gândi la cererea lui Richard de $31.000 și simți ceva necunoscut crescând în pieptul ei. Speranță. Aș putea să vând? Întrebă ea. Totul ție sau altora? O parte, sigur. Dar ar fi mai inteligent să înveți cum funcționează afacerea. Michael cerea prețuri premium, pentru că oferea calitate premium cu documentație completă, date de recoltare, coordonate GPS, certificare ecologică. Cumpărătorii ca mine plătesc în plus pentru această fiabilitate. Robert făcu o pauză. Întrebarea este, știi cum să identifici și să recoltezi aceste specii? Pentru că numai ginsengul necesită 5 ani de creștere înainte de a deveni valoros. Dacă îl recoltezi prea devreme, îți distrugi investiția. La fel și cu ciupercile. Momentul este important. Cunoștințele sunt importante. Nu știu nimic, recunoscu Sara. Speranța care îi apăruse cu câteva clipe în urmă începu să se spulbere. Nu pot deosebi ginsengul de morcov, dar eu pot, spuse Danny brusc. Ambii adulți se întoarseră să-l privească. Se mutase la masa de lucru și răsfoia unul dintre caietele lui Michael. Tata m-a învățat. Nu totul, dar elementele de bază. Vara trecută, când m-a adus aici pentru un weekend, se uită la Sara. Tu lucrai în tura dublă pentru nunta lui Henderson. Tata a spus că ar fi bine pentru mine să văd cabana, să învăț câteva tehnici de supraviețuire. Sara simți o strângere în piept. Michael îl adusese pe Danny aici. Începuse să-i transmită cunoștințele sale. De ce nu i-a spus? Ce te-a învățat? Întrebă Robert pe un ton mai degrabă respectuos decât condescendent. Danny se îndreptă spre un raft și alege un borcan. Aceasta este ciuperca coadă de curcan, Trametes versicolor, crește pe lemnul mort de esență tare, are aceste benzi ondulate de culoare și se culege tot timpul anului, dar este mai bună toamna. Se usucă încet și ajută sistemul imunitar al oamenilor. Ales un alt borcan. Aceasta este reishi. Tata o numea ciuperca nemuririi, roșu maroniu, lemnoasă, crește pe copacii pe moarte. Medicina chineză o folosește pentru orice. În timp ce Danny continua să identifice specimenele, Sara a văzut expresia lui Robert schimbându-se de la scepticism la atenție impresionată. Fiul ei recita detalii cu precizia cuiva care fusese învățat de un expert și care reținuse într-adevăr informațiile. Băiatul tău are un dar, îi spuse Robert Sarei. Atenția lui Michael la detalii. Asta e rar. Se întoarse spre Danny. Crezi că ai putea identifica aceste specii în sălbăticie? Pe copaci vii și crescând în pământ? Pe unele dintre ele, spuse Danny cu prudență.
Tata mi-a arătat pădurile de coadă de curcan și buștenii de reishi pe care i-a inoculat. Și știu cum arată ginsengul, modelul frunzelor, fructele roșii toamna, cât de adânci sunt rădăcinile. Atunci ești deja înaintea majorității oamenilor care încearcă să intre în această afacere, spuse Robert. Se uită la Sara. Doamnă Chen, voi fi direct. Michael a construit ceva remarcabil aici, dar este nevoie de o gestionare continuă. Aceste zone de cultivare trebuie monitorizate. Sezoanele de recoltare sunt specifice. Cunoștințele sunt la fel de valoroase ca produsele. Dacă vrei să continui această afacere, va trebui să înveți repede sau să te asociezi cu cineva care știe ce face. Eu învăț repede, spuse Sara, surprinzându-se pe sine însăși cu fermitatea din vocea ei. Ceva se schimbase în ultima oră. Intrase în cabană crezând că va găsi o altă greșeală a lui Michael. Acum se afla în mijlocul a ceea ce ar putea fi salvarea lor. Învață-mă sau arată-mi cine poate să o facă. Am 12 zile până la evacuare, $31.000 datorii familiale și un soț mort care aparent a construit o mică avere pe care toată lumea o consideră fără valoare. Sunt motivată. Robert zâmbi, primul zâmbet sincer de când aflase de moartea lui Michael. Bine, prima lecție începe acum. Caietele lui Michael sunt Biblia ta. Fiecare recoltă, fiecare locație, fiecare observație, el a documentat totul. Studiază-le în seara asta. Mâine dimineață, dacă ești serioasă, te voi duce în acele live-ezi și îți voi arăta ce mi-a arătat Michael. Vom începe cu coada de curcan, pentru că este cea mai ușor de identificat și este în sezon. În următoarele 3 ore, Robert i-a oferit Sarei un curs intensiv despre afacerea lui Michael. Cumpărătorii, o rețea de companii producătoare de suplimente alimentare, practicieni de medicină tradițională chineză și magazine de produse alimentare sănătoase de lux. Structura prețurilor, produsele recoltate din natură, aveau un preț mai mare decât cele cultivate, datorită concentrațiilor mai mari de compuși benefici. Cadrul legal, permise pentru recoltare pe terenuri private, procese de certificare ecologică, cerințe de documentare. Michael era meticulos în ceea ce privește respectarea legii, a explicat Robert. Știa că asta diferențiază culegătorii legitimi de braconieri. Fiecare loc de recoltare este marcat cu GPS, fiecare lot este urmărit, iar el păstra mostre pentru testare în cazul în care cumpărătorii contestau calitatea. Această documentație valorează la fel de mult ca produsul, deoarece stabilește credibilitatea. Mintea Sarei era plină de informații, dar sub copleșirea sentimentelor simțea că ceva se trezea în ea. Petrecuse ani de zile simțind că circumstanțele îi controlau viața, slujbe proaste, dificultăți financiare, dependența de venitul și deciziile lui Michael. Acum, pentru prima dată de când nu-și mai amintea, învăța ceva care îi putea da putere de decizie, putere, alegere. Când Robert s-a pregătit în sfârșit să plece, în jurul miezului nopții s-a oprit la ușă. Încă un lucru. Michael a menționat că a făcut o descoperire acum câteva luni, ceva mai mult decât plantele medicinale obișnuite. Nu mi-a dat detalii, a spus că trebuie să verifice mai întâi, dar era entuziasmat într-un mod pe care nu-l mai văzusem niciodată. A spus că ar putea schimba totul. Ai idee ce a vrut să spună? Sara a dat din cap, dar întrebarea i-a rămas în minte ca o așchie. Ce altceva mai descoperise Michael în aceste 40 de acri? Ce descoperire îl entuziasmase pe un om care catalogase deja sute de specii valoroase? După plecarea lui Robert, Sara și Danny au petrecut încă o oră citind caietele lui Michael la lumina lanternei. Înregistrările erau precise, științifice, dar ocazional apăreau și observații personale. Sara ar adora această livadă. Felul în care lumina dimineții se strecoară prin coronament îmi amintește de părul ei în lumina soarelui. Sau, săptămâna viitoare este ziua lui Danny. Poate că această recoltă îmi va permite în sfârșit să-i cumpăr materialele de artă pe care și le dorește, fără ca Sara să fie nevoită să lucreze ore suplimentare.
Michael construise asta pentru ei. Fiecare weekend, fiecare recoltă atentă, fiecare notiță, toate aveau scopul de a crea siguranță financiară, astfel încât Sara să nu mai fie nevoită să aleagă între a plăti chiria și a-i cumpăra fiului lor pantofi noi. Sara plângea înainte să-și dea seama, lacrimile căzând pe paginile caietului, în timp ce durerea și recunoștința se împleteau. "Îmi pare rău că m-am îndoit de tine," șopti ea către cabana goală. "Îmi pare atât de rău." Danny se sprijinise de umărul ei și stătuseră în tăcere până când lacrimile Sarei se opriseră și lanterna începuse să se stingă. În acea noapte dormiseră pe podeaua cabanei, înveliți în păturile de pe patul lui Michael, epuizați, dar numai atât de disperați. Cecul de $300 din buzunarul Sarei reprezenta o gură de oxigen. Conștientizarea faptului că era posibil să obțină mai multe venituri reprezenta speranță, iar caietele pline cu munca minuțioasă a lui Michael reprezentau o moștenire care încă îi putea salva dacă Sara era suficient de curajoasă să o revendice. Se trezi când Danny o scutură de umăr, în timp ce lumina zorilor se strecură prin fereastra cabanei. "Mamă, e cineva afară din nou. De data asta e o mașină diferită." Sara se ridică în picioare și se uită pe fereastră. Un BMW argintiu stătea în poiana de lângă Honda ei pe moarte, scump, ne la locul lui, aparținând fără îndoială cuiva care nu avea ce căuta în aceste munți. Ușa șoferului se deschise și Richard Chen ieși cu sacoul său ridicol în peisajul sălbatic. Se uită în jur cu dispreț vizibil înainte ca ochii lui să se fixeze pe cabană, iar Sara văzu recunoașterea și calculul trecând pe fața lui. Fratele lui Michael îi găsise. Și din felul în care fotografia cabana cu telefonul, documentând cu atenție structura robustă și exteriorul bine întreținut, Sara știa exact la ce se gândea. Această proprietate nu era deloc fără valoare, ceea ce însemna că averea lui Michael valora mai mult decât susținuse Richard, ceea ce însemna că jocul tocmai se schimbase într-un mod pe care Sara abia începea să-l înțeleagă. Ea îl privi pe Richard învârtindu-se în jurul cabanei, camera telefonului său capturând fiecare detaliu, și simți cum noua ei speranță se cristaliza în ceva mai greu. Michael construise asta, o protejase, o destinase pentru ea și Danny. Richard nu avea de gând să renunțe fără luptă, dar Sara nu era încă pregătită pentru acea luptă. Avea nevoie de mai mult timp pentru a înțelege ce apăra și cum să o apere. Când Richard s-a apropiat de ușa din față, Sara a luat o decizie într-o fracțiune de secundă care avea să definească tot ce urma să se întâmple. L-a apucat pe Danny de mână și i-a șoptit: "Pe ușa din spate, acum, nu suntem aici." Sara și Danny s-au ascuns în spatele unui grup de lauri de munte, la 50 de metri de cabană, urmărind cum Richard fotografia fiecare colț al clădirii. Prin copaci îl puteau vedea încercând să deschidă ușa din față, încuiată, slavă Domnului, apoi învârtindu-se în cerc pentru a examina fundația, acoperișul, coșul de fum din piatră. Își ridica constant telefonul, documentând totul cu atenția metodică a cuiva care construiește un caz juridic. "Ce face?" șopti Danny. "Demonstrează că proprietatea are valoare," răspunse Sara, mintea ei trecând rapid în revistă implicațiile. Cererea de despăgubire a lui Richard se baza pe faptul că cabana era fără valoare, o structură deteriorată pe un teren inutilizabil. Dar fotografiile pe care le făcea spuneau o altă poveste. O clădire bine întreținută, o construcție solidă, evident mai valoroasă decât valoarea de $22.000 pe care o menționase în scrisoarea sa. După 20 de minute, Richard s-a urcat înapoi în BMW-ul său și a plecat, mașina scumpă, sărind comic pe drumul de acces plin de gropi. Sara a așteptat încă 10 minute înainte de a-l conduce pe Danny înapoi la cabană, dar sentimentul ei de siguranță se evaporase. Richard știa unde se aflau acum. Văzuse dovezi care contraziceau povestea lui despre lipsa de valoare a proprietății.
Ceasul păcii lor fragil tocmai se accelerase. În cabană, ochii Sarei s-au oprit cu o nouă urgență asupra caietelor lui Michael. Robert menționase o descoperire care îl entuziasmaseră pe Michael, ceva mai mult decât plantele medicinale obișnuite. Dacă era ceva altceva aici, ceva extraordinar, trebuia să-l găsească înainte ca Richard să se întoarcă cu avocați sau mai rău. A început să citească sistematic, începând cu cele mai recente însemnări. Scrisul lui Michael devenea din ce în ce mai entuziast în ultimele 6 luni. Și martie, am observat un model de creștere neobișnuit în North Ravine. Structura scoarței nu se potrivește cu niciuna dintre speciile pe care le-am documentat. Am prelevat probe pentru comparație. Aprilie. Cercetările din bibliotecă confirmă suspiciunea. Dacă am dreptate, asta schimbă totul. Trebuie să verific cu un expert înainte să-mi fac speranțe. Deci mai. Am trimis mostre de scoarță și acei către dr. Patricia Okonkwo de la Cornell sub un nume fals. Nu pot risca să se afle până nu sunt sigur. 8 iunie, Patricia a confirmat. Taxus brevifolia, Tisa de Pacific. Crește în mod natural în Catskills, ceea ce nu ar trebui să fie posibil. Ea cere să afle locația exactă. Am refuzat. Trebuie să înțeleg mai întâi ce înseamnă asta. Mâinile Sarei tremurau în timp ce citea. Nu avea idee ce înseamnă Tisa de Pacific, dar entuziasmul lui Michael se intensificase. A răsfoit mai departe, căutând intrări mai recente. 22 iulie. Am recoltat o mică mostră de scoarță, respectând protocoalele de sustenabilitate. Dacă măcar o parte din pădure poate fi recoltată, vorbim de peste $200.000 pe an. Dar nu mai e vorba de bani, e vorba de conservare. Pădurea asta nu ar trebui să existe aici. Schimbări climatice, populație străveche rămasă. Oricum ar fi, e semnificativ din punct de vedere științific. În august, am luat legătura cu un cercetător farmaceutic din Boston. Ei folosesc compusul din scoarță de Tisa pentru producerea de tratamente împotriva cancerului. Există versiuni sintetice, dar extracția naturală este încă preferată pentru anumite aplicații. Sunt interesați, foarte interesați. Înregistrarea se termina aici, cu 3 săptămâni înainte de moartea lui Michael. Sara se lăsă pe spate cu mintea învârtindu-se. Tratament împotriva cancerului, aplicații farmaceutice, cifre care făceau ca afacerea cu ciuperci medicinale să pară mărunțiși. Mamă, ce este Tisa de Pacific?" întrebă Danny citind peste umărul ei. Habar n-am, recunoscu Sara. Cercetă cutia cu dosarea lui Michael și găsi un dosar marcat Cercetare Taxus Confidențial. Înăuntru se aflau articole tipărite din reviste medicale, corespondență cu cercetători și fotografii detaliate ale copacilor cu scoarță roșiatică și ace de un verde închis. Un articol era subliniat pe larg: paclitaxelul obținut din Taxus brevifolia, conservare și aplicații comerciale. Educația liceală a Sarei nu o pregătise pentru limbajul științific dens, dar anumite fraze i-au sărit în ochi. Compus utilizat în tratamentul cancerului ovarian, mamar și pulmonar. Extracția naturală din scoarță produce o structură moleculară superioară, protocoale de recoltare durabile esențiale datorită ratei de creștere lente. Valoarea pe piața neagră depășește $400 pe livră pentru exemplarele sălbatice verificate. $400 pe livră pentru scoarță de copac. Mâinile Sarei tremurau când a scos jurnalul de recoltare al lui Michael pentru misterioasa locație North Ravine. El documentase 47 de arbori maturi de Tisa de Pacific, răspândiți pe 5 acri din proprietate, cu măsurători detaliate care sugerau o recoltă anuală durabilă de scoarță de aproximativ 600 de livre, odată ce ar fi fost stabilită și autorizată în mod corespunzător. Calculele o amețeau. Chiar și la prețuri conservatoare se așteptau la un venit care depășea cu mult orice își imaginase ea. Dar implicațiile depășeau aspectul financiar. Michael descoperise o populație de copaci semnificativă din punct de vedere științific, care aparent nu ar fi trebuit să existe în această regiune.
Acest lucru făcea proprietatea valoroasă nu doar din punct de vedere comercial, ci și academic, ecologic și, potențial, istoric. Sara încă procesa aceste informații când a auzit vehicule apropiindu-se, mai multe vehicule, cu motoarele zgomotoase în liniștea muntelui. S-a dus la fereastră și a simțit cum îi se face rău. BMW-ul lui Richard se întorsese, urmat de o camionetă și o dubă albă, cu inscripția Morris County Land Survey pe lateral. Richard adusese întăriri. Sara a văzut 5 persoane coborând din vehicule. Richard, o femeie îmbrăcată în haine scumpe de afaceri, care părea a fi avocat, 2 bărbați în echipament de topografie și cineva cu echipament profesional de fotografiat. S-au adunat lângă mașina lui Richard, iar Sara l-a văzut gesticulând animat, arătând spre cabană, pădurea din jur și potecile marcate care duceau spre diferite zone de cultivare. "Trebuie să plecăm," a spus Danny urgent. "Nu," a răspuns Sara, surprinzându-se pe sine însăși cu fermitatea vocii. "Rămânem, asta e a noastră." A luat ultimul caiet al lui Michael, dosarul cu cercetările despre Tisa și actul de proprietate. Apoi a respirat adânc și a îndreptat umerii și a ieșit pe ușa cabanei pentru a-i înfrunta. Expresia lui Richard când o văzu era de neprețuit, șocul urmat rapid de o furie prost ascunsă. "Sara, ce faci aici? Proprietatea asta îmi aparține," spuse ea calmă. "Întrebarea este, voi ce faceți aici?" Avocata făcu un pas înainte, întinzându-i o carte de vizită. "Margaret Walsh, Chen Family Legal Trust." "Doamnă Chen, am încercat să vă contactăm în legătură cu lichidarea proprietății. Prezența dumneavoastră aici este de fapt un noroc. Ne scutește de efortul de a vă căuta." "Nu mă ascund," răspunse Sara. "Am fost la casa din care încercați să mă evacuați." Zâmbetul lui Margaret era profesional și rece. "Evacuarea este o chestiune separată între dumneavoastră și proprietarul. Suntem aici în legătură cu proprietățile lui Michael, mai precis cu această parcelă." Ea arătă spre cabană și terenul din jur. "Domnul Richard Chen și-a exprimat îngrijorarea cu privire la evaluarea proprietății care a fost utilizată în calculele inițiale ale moștenirii. El a solicitat o evaluare și o expertiză actualizate." "De ce?" întrebă Sara, deși știa exact de ce. "Pentru că proprietatea pare să aibă o valoare semnificativ mai mare decât cea declarată inițial," spuse Margaret cu calm. "Dacă este așa, acest lucru afectează valoarea totală a moștenirii și, în consecință, obligațiile de plată a datoriilor. Trebuie să stabilim valoarea exactă înainte de a proceda la distribuirea activelor." Richard o privea pe Sara cu ochi calculatori. "Încerc să fiu corect, Sara. Datoriile lui Michael față de mine sunt legitime și am documente care dovedesc fiecare împrumut. Dacă această proprietate valorează mai mult decât credeam, atunci moștenirea are mijloacele necesare pentru a satisface aceste obligații. Dar avem nevoie de o evaluare profesională pentru a determina valoarea reală." Sara se uită la echipa de topografi, care deja despacheta echipamentul. Aveau de gând să cartografieze proprietatea, să documenteze structurile și, probabil, să descopere zonele de cultivare pe care Michael le stabilise cu atâta grijă. Odată ce vor înțelege ce se cultivă aici, vestea se va răspândi. Cumpărătorii, concurenții, poate chiar și hoții vor afla despre pădurea de Tisa, plantațiile de ginseng și sistemul de cultivare a ciupercilor pe care Michael îl perfecționase timp de 5 ani. "Trebuie să văd documentele referitoare la împrumuturile pe care susțineți că Michael le-a contractat," spuse Sara cu o voce mai fermă decât se simțea. "Acorduri semnate, înregistrări ale plăților, orice dovedește că aceste datorii există cu adevărat." "Avocatul meu are copii," spuse Richard. "Vreau originalele, vreau înregistrări bancare care să arate că banii au fost efectiv transferați. Și vreau o evidență completă a momentului în care s-ar fi contractat aceste împrumuturi, pentru că Michael nu a menționat niciodată că ar fi împrumutat vreun ban de la tine în 12 ani de căsătorie." Richard
strânse din dinți. Mă faci mincinos? Spun că am nevoie de dovezi înainte să accept că soțul meu decedat îți datora $31.000, răspunse Sara. Și spun că nu vei inspecta această proprietate fără un ordin judecătoresc, pentru că mi-aparține și tu intri fără drept. Zâmbetul profesional al lui Margaret se estompă. Doamnă Chen, putem face asta în mod cooperativ sau prin canale legale, dar în orice caz, această proprietate va fi evaluată corespunzător ca parte a lichidării succesorale. Refuzul de a permite o inspecție legală nu va face decât să întârzie inevitabilul și să vă expună riscului de a fi acuzată de sfidarea instanței de succesiune. Sara simți panica crescând, dar o reprimă. Se gândi la documentația minuțioasă a lui Michael, la cei 5 ani de muncă metodică, la planurile lui de a o surprinde cu dovada că cabana nu era o groapă de bani, ci o mină de aur. El construise ceva remarcabil aici și ar fi fost blestemată dacă l-ar fi lăsat pe Richard să-i o ia înainte să înțeleagă măcar ce avea. Bine, spuse ea, inspecționați proprietatea, evaluați structurile, dar nu atingeți nimic. Nu se taie copaci pentru a se vedea mai bine, nu se sapă pentru a se testa, nu se îndepărtează nimic din incintă, doar observare. De acord, spuse Margaret repede, înainte ca Richard să poată obiecta. Echipa de inspecție se răspândi pe proprietate, iar Sara privi cu teamă crescândă cum începură să marcheze copaci, să măsoare distanțe, să fotografieze zonele cultivate cu grijă de Michael. Danny stătea lângă ea, cu mâna în a ei, amândoi privind cum străinii documentau lumea secretă pe care Michael o construise. În timpul acestei observații, Sara a remarcat ceva ciudat. Unul dintre membrii echipei de cercetare, un bărbat mai tânăr, cu mâinile aspre și ochii atenți, se oprea în fața anumitor copaci, examinând scoarța și atingând ușor ace. Spre deosebire de colegul său, care se concentra pe măsurători și coordonate GPS, acest bărbat studia pădurea în sine. După 20 de minute s-a apropiat direct de Sara, ignorând prezența lui Richard. Doamnă, trebuie să vă întreb, știți ce crește în North Ravine? Inima Sarei bătea cu putere. De ce? Pentru că, dacă sunt ceea ce cred eu că sunt, nu mai aveți de-a face cu o evaluare de rutină a proprietății. Aveți de-a face cu descoperirea unei specii protejate, cu un potențial interes farmaceutic și cu o importanță ecologică care ar declanșa supravegherea statului și posibil a autorităților federale. El a vorbit în șoaptă. Numele meu este James Ortega. Sunt botanist, nu topograf. Lucrez în paralel pentru bani. Dar acei copaci din râpă sunt Tisa de Pacific, Taxus brevifolia, și nu ar trebui să crească în mod natural în New York. Dacă aceasta este o populație sălbatică autentică, este extraordinar din punct de vedere științific. Ce înseamnă asta pentru mine? Întrebă Sara. Înseamnă că ai nevoie de avocați specializați în mediu, nu de avocați specializați în proprietăți imobiliare, spuse James în șoaptă. Înseamnă că valoarea acestei proprietăți nu este doar comercială, ci și academică și conservațională. Și înseamnă că oamenii vor dori să aibă acces la ea, lucru pe care îl poți controla dacă ești inteligentă. El îi înmână o carte de vizită. Departamentul de botanică al Universității Cornell. Asta este slujba mea de zi cu zi. Sună-mă mâine. Există modalități de a proteja descoperiri ca aceasta, beneficiind în același timp de ele, dar ai nevoie de îndrumare adecvată înainte ca avocații lui Richard să transforme asta în ceva care să-l avantajeze pe el în locul tău. Înainte ca Sara să poată răspunde, vocea lui Richard se auzi în poiană. Ortega, te plătim să faci măsurători, nu să stai la taclale, întoarce-te la treabă. James îi aruncă Sarei o privire semnificativă și plecă, lăsând-o să țină cartea lui de vizită ca pe o salvare. Dacă te întrebi cum transformă Sara această descoperire într-o protecție, în loc să o piardă, rămâi cu noi. Pentru că ceea ce se va întâmpla în continuare
va determina dacă ea va salva moștenirea lui Michael sau va pierde totul în fața celor care odată au batjocorit-o. Măsurătorile au durat 3 ore. Au durat 3. Când echipa lui Richard a terminat, Sara era la capătul puterilor, dar și-a păstrat calmul, păzind cabana așa cum probabil a făcut Michael timp de 5 ani, protejând ceva prețios de oamenii care vedeau doar semnul dolarului. Când mașinile au plecat în sfârșit, Margaret Walsh i-a înmânat Sarei o notificare oficială. Evaluarea proprietății va fi finalizată în 2 săptămâni. Audierea succesorală este programată pentru 17 octombrie pentru a se soluționa creanțele asupra patrimoniului. Vă sugerez să angajați un avocat, doamnă Chen. Situația va deveni complicată. Data a lovit-o pe Sara ca un pumn, 17 octombrie. Mai erau 10 zile. 10 zile pentru a înțelege ce avea, pentru a o proteja legal și pentru a se pregăti să lupte în instanță pentru moștenirea lui Michael împotriva propriei sale familii. După ce au plecat, Danny a întrebat, ce facem acum? Sara s-a uitat la cartea de vizită a lui James Ortega, apoi la dosarul de cercetare a lui Michael, apoi la cabana care adăpostea 5 ani de muncă minuțioasă. Luptăm inteligent, a spus ea. Tatăl tău a petrecut 5 ani construind ceva remarcabil. Vom petrece următoarele 10 zile învățând tot ce știa el și găsind oameni care ne pot ajuta să păstrăm asta. În acea seară, Sara a dat 3 telefoane de pe telefonul prin satelit pe care îl găsise în proviziile de urgență ale lui Michael. Primul a fost către Robert Vance, rugându-l să o pună în legătură cu toți cumpărătorii, cercetătorii și experții din rețeaua lui Michael. Al doilea a fost către dr. Patricia Okonkwo de la Cornell, care a răspuns după miezul nopții și s-a animat imediat când Sara a menționat pădurea de Tisa din Pacific. Al treilea a fost către un birou de asistență juridică din Kingston, care se ocupa de dreptul mediului și al proprietății pentru clienții cu venituri mici. Până în zori, Sara avea deja un plan. Nu era perfect și necesita încredere în străini care fuseseră atrași de munca lui Michael. Dar era ceva. Ceea ce ea nu știa încă era că Richard dăduse și el telefoane. Companiilor farmaceutice, dezvoltatorilor imobiliari, oamenilor care vedeau descoperirea lui Michael mai degrabă ca o oportunitate decât ca o moștenire. Lupta pentru cele 40 de acri era pe cale să devină mult mai mare decât o dispută familială privind datoriile moștenite. Și undeva în ultimele însemnări din caietul lui Michael mai era un secret pe care Sara nu îl descoperise încă, o revelație care urma să schimbe nu doar valoarea proprietății, ci și înțelegerea ei asupra a tot ceea ce Michael încercase să protejeze. A doua zi dimineață, Sara a descoperit că lacatul de la ușa cabanei fusese înlocuit cu un lanț rezistent și că pe mâner era lipită o notificare legală. Proprietate în litigiu succesoral, intrarea interzisă prin ordinul executorului testamentar Richard Chen. Era blocată în afara cabanei lui Michael, în afara cercetărilor, a inventarului, a muncii de o viață care ar fi trebuit să-i salveze. Mâinile Sarei tremurau de furie în timp ce citea notificarea. Danny stătea lângă ea cu fața palidă. Veniseră cu mașina în zori special pentru a recupera mai multe documente ale lui Michael înainte de audierea succesorală, iar acum stăteau în fața unei uși încuiate, cu un ordin legal care făcea intrarea potențial ilegală. Poate face asta?" întrebă Danny. Nu știu." Sara scoase telefonul. În mod miraculos, avea o bară de semnal în dimineața aceea și sună la numărul de pe cartea de vizită a lui James Ortega. El a răspuns la al doilea apel. 20 de minute mai târziu, James a sosit împreună cu dr. Patricia Okonkwo de la Cornell, o femeie impresionantă de vreo 60 de ani care se mișca prin pădure cu încrederea cuiva care o studiase timp de 10 de ani. În urma lor a venit un al treilea vehicul, Robert Vance cu alți 2 bărbați pe care Sara nu-i recunoștea. Aceștia sunt Tom Blackfeather și Marcus Chen,
a spus Robert, arătând spre însoțitorii săi. Tom este un bătrân lenape și un apărător al mediului. Marcus este vărul lui Michael, cel care a vorbit cu el, spre deosebire de Richard. Marcus era mai tânăr decât Richard, poate 35 de ani, cu aceeași privire atentă ca a lui Michael. Îmi pare rău pentru Michael, îi spuse el Sarei. Și îmi pare rău pentru vărul meu. Richard încerca de ani de zile să obțină această proprietate. Știa că Michael descoperise ceva valoros aici. De unde știai? Întrebă Sara. Michael mi-a arătat. Vara trecută m-a dus să văd pădurea de Tisa. A spus că avea nevoie ca cineva din familie să știe despre ea în caz că îi se întâmpla ceva. Expresia lui Marcus se întări. Richard a aflat cumva. Atunci au început să apară împrumuturile în registrele lui. Împrumuturi pe care Michael nu le-a primit niciodată. Sara, simți că îi tăie respirația. Vrei să spui că datoriile sunt false? Vreau să spun că Richard plănuia această preluare de cel puțin un an, răspunse Marcus. Și am mesaje text de la Michael în care mă întreba dacă am împrumutat bani de la Richard, folosind numele lui ca garanție. Michael era suspicios, dar a murit înainte să poată contesta legal acest lucru. Dr. Okonkwo examinase tufișurile de Tisa din Râpa de Nord în timpul acestei conversații. Acum se întorsese, cu fața înroșită de emoție și îngrijorare. Doamnă Ken, ceea ce crește aici este extraordinar. Este o populație genetic distinctă de Taxus brevifolia, complet izolată de populațiile din nord-vestul Pacificului. Fie este o rămășiță din distribuția precolonială, fie făcu o pauză semnificativă, ceva și mai remarcabil. Am nevoie de probe, de documentație adecvată, de analize genetice. Dar, mai important, trebuie să desemnați imediat această proprietate ca sit de cercetare științifică. Această desemnare ar proteja-o legal de dezvoltarea privată sau de vânzare în timpul succesiunii. Cum facem asta? Întrebă Sara. Pot solicita statutul de conservare de urgență prin Agenția de Mediu a statului, spuse Tom Blackfeather, mai ales dacă există dovezi ale existenței unor specii rare și ale importanței culturale. Lenape au folosit scoarța de Tisa din Pacific în scopuri medicinale de generații întregi. Găsirea unei populații aici sugerează o utilizare istorică despre care nu știam că există. Acest lucru declanșează protecții suplimentare în conformitate cu legea patrimoniului nativ american. James fotografia deja pădurea, documentând fiecare copac cu precizie profesională. Redactez acum cererea de conservare. Cu acreditările patriciei și susținerea culturală a lui Tom, putem depune cererea de urgență până în această după-amiază. Asta ar îngheța orice transfer de proprietate în așteptarea evaluării de mediu. Sara îi privea pe acești oameni, străini cu 48 de ore în urmă, mobilizându-se pentru a proteja ceva de care nu aveau niciun beneficiu personal. O făceau pentru știință, pentru istorie, pentru principiul conservării. O făceau pentru că Michael avusese încredere în ei, iar ei onorau această încredere protejându-i munca. În săptămâna următoare, Sara a învățat ce înseamnă cu adevărat comunitatea. Robert a pus-o în legătură cu încă 3 cumpărători interesați de stocul de plante medicinale al lui Michael, oferindu-i avansuri în numerar, care i-au permis să plătească 2 luni de chirie restantă și să evite evacuarea imediată. Dr. Okonkwo a depus petiția de conservare și a adus 2 studenți absolvenți pentru a începe cercetarea documentată, prezența lor pe proprietate făcând complicată din punct de vedere legal revendicarea accesului privat. Tom Blackfeather a contactat mass media locală în legătură cu descoperirea și brusc, cabana fără valoare a fost descrisă în ziare ca comoară botanică și resursă farmaceutică potențială de importanță internațională. Marcus a furnizat dovezile de care Sara avea cea mai mare nevoie.
extrase bancare care arătau că împrumuturile presupuse ale lui Richard către Michael nu fuseseră niciodată transferate, extrase de cont de card de credit care dovedeau că Richard falsificase documentele de împrumut și mesaje text în care Richard discuta despre recuperarea proprietății familiei pe care Michael o risipea pe hobby-ul său. Cu 5 zile înainte de audierea succesorală, Margaret Walsh a sunat-o direct pe Sarah. Doamnă Chen, clientul meu ar dori să propună o înțelegere. Vă ascult, a spus Sarah, deși avocata ei, o avocată specializată în drept ambiental, pe nume Diana Reeves, care îi preluase cazul pro bono după ce citise despre pădurea de Tisa, îi recomandase să înregistreze totul. Domnul Richard Chen este dispus să ierte toate datoriile revendicate în schimbul unei participații de 25% la orice dezvoltare comercială a proprietății și a drepturilor prioritare de a negocia contracte farmaceutice pentru scoarța de Tisa de Pacific. Sarah simți cum îi urcă dezgustul în gât. Richard voia un sfert din tot ce construise Michael, voia controlul asupra descoperirii pe care încercase să o fure. Nu, doamnă Chen, fiți rezonabilă. Soțul dumneavoastră avea datorii la... Clientul dumneavoastră a falsificat documentele de împrumut, îl întrerupse Sarah. Am documente bancare care dovedesc că nu s-au transferat niciodată bani. Am mesaje care dovedesc că el știa despre pădurea de Tisa și voia să o revendice. Și am o duzină de martori gata să depună mărturie că Michael le-a spus în mod specific că nu a împrumutat niciodată bani de la Richard. Așadar, iată contraoferta mea. Richard renunță imediat la toate pretențiile sau depun plângere pentru fraudă și las procurorii să stabilească câte lege a încălcat falsificând acele documente. Tăcere la telefon. Apoi, voi transmite poziția dumneavoastră clientului meu. Audierea din 17 octombrie a avut loc într-o sală de judecată arhiplină. Ceea ce ar fi trebuit să fie o simplă partajare a moștenirii devenise ceva mai important. Botanici, ecologiști, jurnaliști și jumătate din familia extinsă a lui Michael au venit să asiste. Richard stătea la masa reclamantului alături de Margaret Walsh, cu o expresie controlată, dar cu mâinile încordate. Sarah stătea vis-a-vis de el, alături de Diana Reeves, cu caietele de cercetare ale lui Michael așezate între ele ca niște muniții. Judecătoarea, o femeie în vârstă pe nume Patricia Herrera, a examinat documentele depuse cu un scepticism evident. Domnule Chen, cererea dumneavoastră se bazează pe împrumuturi pe care susțineți că le-ați acordat defunctului între 2021 și 2024 în valoare totală de $31.000. Cu toate acestea, părâtul a prezentat documente bancare care nu indică niciun transfer corespunzător, niciun cec încasat, nicio tranzacție electronică. Cum explicați această discrepanță? Margaret Walsh s-a ridicat. Onorată instanță, împrumuturile au fost acordate în numerar, clientul meu a retras fonduri din conturile personale special pentru aceste tranzacții. Atunci ar trebui să aveți înregistrări ale retragerilor care să corespundă cu datele presupuse ale împrumuturilor, a spus Diana cu calm. Ea a prezentat un alt document. Acestea sunt extrasele bancare ale lui Richard Chen pentru perioada relevantă. Nu există retrageri de numerar care să depășească $500 în niciuna dintre datele corespunzătoare împrumuturilor pretinse. De fapt, în 2 dintre perioadele presupuse a fi cele ale împrumuturilor, conturile domnului Chen arată solduri insuficiente pentru a acoperi sumele pe care pretinde că le-a furnizat. Expresia judecătorului Herrera s-a întărit. Doamna avocat Walsh, Richard s-a aplecat pentru a-i șopti urgent avocatului său. Margaret a pălit. De onorată instanță, clientul meu s-ar putea să se fi înșelat în privința datelor exacte sau a inventat împrumuturile în întregime, îl întrerupse Diana. Am prezentat și mesaje text între decedat și vărul său, Marcus Chen,
în care Michael afirmă în mod explicit că nu a împrumutat niciodată bani de la Richard și că crede că Richard falsifică înregistrările pentru a revendica proprietatea. Aceste mesaje sunt datate cu 8 luni înainte de moartea lui Michael. Judecătorul se întoarse către Richard. Domnule Ken, i-ați acordat sau nu împrumuturi bănești fratelui dumneavoastră? Sara observă cum Richard își calcula opțiunile. Putea să continue să mintă și să riște acuzații de sperjur sau putea să recunoască adevărul și să piardă totul. I-a văzut momentul în care el își dădu seama că exagerase, că fusese atât de încrezător, că o văduvă fără resurse nu putea riposta, încât devenise neglijent în frauda sa. S-ar putea să mă fi înșelat în privința sumelor, a spus Richard în cele din urmă. V-ați înșelat în privința faptului că i-ați împrumutat fratelui dumneavoastră $31.000? Tonul judecătorului Herrera era rece. Pare un detaliu important de uitat. Ce s-a întâmplat apoi a durat 12 minute. Diana a prezentat petiția privind conservarea mediului, documentația privind importanța științifică, dovezile că Richard era conștient de valoarea proprietății înainte de a-și formula pretențiile. Ea a prezentat declarații ale cumpărătorilor care confirmau afacerea lui Michael, dovedind că cabana nu era fără valoare, ci o operațiune comercială funcțională. Ea a prezentat dosarul privind patrimoniul cultural al lui Tom Blackfeather, care fusese aprobat oficial cu 3 zile înainte, ceea ce însemna că proprietatea beneficia acum de multiple niveluri de protecție juridică care împiedicau vânzarea sau transferul fără o examinare aprofundată. Până când Diana a terminat, cererea de despăgubire a lui Richard era moartă. Mai mult decât moartă, era expusă ca o tentativă de fraudă, iar judecătorul Herrera făcea comentarii pertinente despre trimiterea cazului la procurorul districtual. Toate cererile împotriva moștenirii sunt respinse, a decis judecătorul. În plus, îi ordon domnului Richard Chen să o despăgubească pe doamna Sarah Chen pentru toate cheltuielile legale ocazionate de apărarea împotriva acestor cereri false. Doamnă Chen, proprietatea și toate bunurile asociate sunt confirmate ca fiind ale dumneavoastră, sub rezerva servituților de conservare depuse voluntar. Curtea nu găsește nicio cerere legitimă de plată a datoriilor împotriva moștenirii defunctului dumneavoastră soț. Sara simți cum Danny îi strângea mâna atât de tare încât o durea. De cealaltă parte a culoarului, Richard stătea nemișcat, realizând în sfârșit realitatea pierderii sale. Încercase să fure munca de o viață a lui Michael și, în schimb, se expusese ca un escroc în fața instanței. Își distrusese credibilitatea în fața familiei și se asigurase că Sara nu-l va include niciodată de bunăvoie în nimic legat de proprietate. În fața tribunalului, Dr. Okonkwo răspundea la întrebările jurnaliștilor despre pădurea de Tisa, în timp ce Tom Blackfeather discuta implicațiile asupra patrimoniului cultural. Marcus s-a apropiat de Sara împreună cu alți membri ai familiei Chen, cei care îl plăceau cu adevărat pe Michael și care fuseseră excluși de ramura familiei lui Richard. Vrem să ajutăm, a spus Marcus. Munca lui Michael nu ar trebui să se termine odată cu el. Putem contribui cu timp, resurse, relații. Unii dintre noi au experiență în afaceri, cunoștințe juridice, pregătire științifică. Lăsați-ne să participăm la onorarea moștenirii sale. Sara s-a uitat la acești oameni, familia care fusese ținută la distanță de influența lui Richard, dar care dorea sincer să continue viziunea lui Michael. S-a gândit la caietele pline de cercetări, la zonele de cultivare care aveau nevoie de îngrijire, la amploarea muncii care o aștepta. Nu putea să o facă singură, nu voia să o facă singură. Există o singură condiție, a spus ea. Nu este vorba doar de profit. Michael a construit asta pentru că iubea munca, iubea pământul, iubea ideea de recoltare durabilă care ajuta oamenii fără a distruge resursele. Dacă sunteți de acord cu această viziune, nu doar pentru a vă îmbogăți.
Au fost de acord și în acel moment Sara a simțit schimbarea. Nu mai era singură. Nu mai era doar o văduvă disperată care încerca să supraviețuiască. Devenea administratorul a ceva ce Michael începuse, dar care putea crește dincolo de amândoi. Dacă ați urmărit transformarea Sarei de la disperare la determinare, abonați-vă, deoarece ultimul capitol dezvăluie nu doar modul în care ea onorează munca lui Michael, ci și ceea ce descoperă că el proteja din motive pe care niciunul dintre ei nu și le-ar fi imaginat. În acea seară, înapoi la cabană, cu încuietorile îndepărtate și proprietatea fiind în întregimea ei, Sara a găsit ceva ce îi scăpase în timpul haosului. În ultimul caiet al lui Michael, ascuns în coperta din spate, se afla un plic pe care scria „Pentru Sara, deschide după ce înțelegi totul”. Înăuntru era o scrisoare scrisă de mâna lui Michael, datată cu o săptămână înainte de moartea lui, și o cheie mică pe care scria „Cutie de valori numărul 847, Kingston First National”. Scrisoarea începea astfel: „Sara, dacă citești asta, înseamnă că ai descoperit ceea ce am construit și, sper, ai găsit oameni buni care să te ajute să continui. Dar mai este un lucru pe care trebuie să-l știi, ceva ce am descoperit și care a schimbat totul în ceea ce privește importanța acestei proprietăți. Cheia te va conduce la documente care explică nu doar ce crește aici, ci și de ce. Te iubesc. Protejează acest loc. Este mai important decât mi-am imaginat vreodată. Michael.” Sara se uită fix la cheie, mintea ei lucrând cu viteză. Ce altceva mai descoperise Michael? Ce putea fi mai important decât o populație rară de tisa în valoare de sute de mii de dolari? Ce protejase el de așa mare nevoie, încât să aibă nevoie de un seif în oraș? Banca urma să fie închisă până dimineața. Avea 12 ore să se întrebe ce secret ascuns avusese soțul ei, ce descoperire îl determinase să scrie această scrisoare cu atâta urgență, cu doar câteva zile înainte ca inima lui să cedeze. A doua zi dimineață, Sara stătea la ghișeul băncii Kingston First National Bank, cu cheia mică, tremurând în mână. Directorul o conduse la cutia numărul 847, la care Michael accesase de 3 ori în ultimul său an de viață, ultima vizită fiind cu 2 săptămâni înainte de moartea sa. Înăuntru se aflau documente care transformau tot ceea ce ea înțelesese până atunci. Rapoartele de analiză genetică arătau că populația de tisa din Pacific nu era doar rară, ci și unică din punct de vedere evolutiv, izolată de mii de ani. Corespondența cu cercetătorii farmaceutici a dezvăluit că Michael refuzase oferte comerciale de recoltare care depășeau 300.000 de dolari, deoarece acestea ar fi deteriorat pădurea. În schimb, el negociase un parteneriat de conservare cu Institutul Național al Cancerului. „Stimate domn Chen”, se scria într-o scrisoare, „propunerea dumneavoastră pentru situl de conservare genetică a TISA din Catskill a fost aprobată. Subvenția anuală de conservare în valoare de 85.000 de dolari va începe după finalizarea protecțiilor legale.” Viziunea Sarei s-a încețoșat. Michael nu construise o afacere pentru a scăpa de ei. El protejase ceva care putea aduce beneficii pacienților cu cancer pentru generații întregi. Plantele medicinale fuseseră secundare, o modalitate de a genera venituri în timp ce își construia credibilitatea pentru a proteja ceea ce conta cu adevărat. Ultima însemnare din jurnal, datată cu 5 zile înainte de moartea sa: „Trebuie să-i spun totul Sarei în acest weekend. Nu pot continua să port singur această povară. Pădurea nu este doar o chestiune de bani, este o chestiune de moștenire. Este vorba despre protejarea a ceva care ar putea ajuta la salvarea de vieți, mult după ce eu nu voi mai fi. Sara merită să știe, merită să facă parte din asta. Îi voi spune sâmbătă, gata cu secretele.” Sâmbătă nu a mai venit niciodată.
6 luni mai târziu, transformarea era măsurabilă. Cele 40 de acri deveniseră centrul de cercetare pentru conservarea genetică a Tisa Catskill, cu Sarah ca administrator principal. Subvenția anuală de $80,000, combinată cu afacerea cu plante medicinale care genera acum $120,000 pe an, angaja 4 rezidenți locali și susținea cercetarea continuă. Cabana se extinsese într-un laborator și spațiu educațional, găzduind studenți absolvenți și ateliere de conservare. Dr. Okonkwo supraveghea cercetarea genetică, în timp ce Danny, acum cu cunoștințe înspăimântătoare despre ecologia pădurilor, ghida cercetătorii vizitatori prin pădure. Marcus Chen devenise managerul afacerii. Tom Blackfeather conducea programe educaționale care conectau cunoștințele indigene cu conservarea modernă. Comunitatea care se forma în jurul muncii lui Michael credea în conservare, nu doar în profit. Sarah însăși se transformase dincolo de securitatea financiară. Obținuse certificarea în ecologia pădurilor, depusese mărturie în fața comisiilor de mediu și devenise o susținătoare a dezvoltării bazate pe conservare. Văduva disperată care se confrunta cu evacuarea vorbea acum la conferințe despre gestionarea durabilă a resurselor. Într-o după-amiază de primăvară, Richard a apărut la sediul șantierului, stând nesigur la marginea poienii. Sarah a ieșit să-l întâmpine, cu Danny protejând-o din spate. "Voiam să-mi cer scuze," a spus Richard, fără aroganța de odinioară. "Marcus s-a asigurat că familia știe ce am făcut. Cei mai mulți nu mai vorbesc cu mine. Soția mea m-a părăsit, spunând că nu poate respecta pe cineva care tratează familia în felul acela." El a privit-o în ochi. "M-am convins că Michael își irosea moștenirea, în timp ce eu munceam în lumea reală. Nu am văzut ce construia până când a fost prea târziu." Sarah a așteptat în tăcere. "Nu cer iertare," a continuat Richard, "dar voiam să știi că acum înțeleg ce făcea Michael. De ce era important? Sunt mândru de el. Aș fi vrut să-i spun asta cât era în viață." Mâna lui Danny se strecură în a Sarei. Ea îl privi pe Richard, umilit, sincer, plin de remușcări. "Michael te-ar fi iertat," spuse Sarah în cele din urmă. "Era mai bun la asta decât mine. Dar dacă vrei să-i onorezi memoria, în fiecare sâmbătă se fac lucrări de întreținere a traseului. Vino constant timp de 6 luni, fără să aștepți nimic, și poate atunci vom vorbi despre iertare." Richard dădu din cap. "Voi fi acolo." În seara aceea, Sarah stătea cu Danny pe veranda cabanei, privind apusul care vopsea munții în auriu. Dr. Okonkwo raportase că cercetările genetice dădeau rezultate promițătoare. Variațiile unice ale tisei ar putea îmbunătăți protocoalele de tratament al cancerului, exact ceea ce sperase Michael. "Crezi că tata știa că toate astea se vor întâmpla?" întrebă Danny în șoaptă. "Cred că știa că există potențial," răspunse Sarah, "dar nu putea să-și imagineze comunitatea care se va forma sau cât de mulți oameni vor ține la protejarea a ceea ce el a început." "Mă bucur că am venit în acea zi," spuse Danny. "Când ai decis să investighezi, chiar dacă toată lumea spunea că cabana nu valorează nimic, dacă nu ai fi făcut-o, Richard ar fi luat totul." Sarah s-a gândit la acea dimineață disperată, notificarea de evacuare, datoriile imposibile, decizia de a examina singurul bun pe care toată lumea îl considera fără valoare. Se aștepta să primească confirmarea eșecului. În schimb, a găsit un scop, o comunitate și o moștenire care merită protejate. "Tatăl tău a petrecut 5 ani construind ceva remarcabil," a spus Sarah. "Și toată lumea, fratele lui, familia lui, chiar și eu, credea că își pierde timpul. Această judecată, această respingere a sfârșit prin a ne salva." "Cum?" întrebă Danny. "Pentru că, dacă ar fi știut de la început valoarea lui, l-ar fi luat, l-ar fi exploatat, ar fi distrus ceea ce îl făcea special. Secretul lui Michael, disprețul familiei, toate acestea au protejat acest loc până când cineva, care i-a înțeles viziunea, a putut să-l apere."
Ea arătă cu mâna spre pădurea din jurul lor. Am reușit să construim asta doar pentru că toți ceilalți au considerat că nu are nicio valoare. Danny dădu încet din cap. Deci disprețul a fost de fapt o protecție. Exact. Ani mai târziu, când Danny era la facultate și studia biologia conservării, iar situl Catskill U devenise un model internațional pentru gestionarea durabilă a pădurilor, Sara își amintea de acea primă dimineață. Stând în ușa cabanei, privind borcanele care nu însemnau nimic pentru ea, convinsă că obsesia lui Michael era o prostie. Venise pregătită să găsească risipă și dezamăgire. În schimb, găsise dovezi ale unei iubiri atât de profunde, încât Michael petrecuse 5 ani construind salvarea lor fără să le spună, protejând ceva prețios, până când acesta devenise suficient de puternic pentru a-i proteja la rândul său. Familia care disprețuia munca lui Michael, fratele care încercase să-i o fure, comunitatea care îl respingea, toți greșiseră în moduri care, în cele din urmă, îi serviseră viziunii sale. Disprețul lor crease secretul care protejase munca până când cineva care o înțelegea a putut să o apere. Uneori, cele mai mari binecuvântări vin deghizate în blesteme. Ridiculizarea care pare crudă devine o armură care protejează ceva prea valoros pentru a fi expus înainte de vreme. Cabana secretă a lui Michael i-a salvat tocmai pentru că toată lumea credea că este fără valoare. Iar Sara, care aproape se alăturase batjocurii, devenise cea mai aprigă gardiană a acesteia. Nu pentru că ar fi înțeles întotdeauna, ci pentru că era suficient de disperată încât să privească dincolo de aparențe pentru a găsi adevărul ascuns. Acel adevăr transformase totul, o cabană într-un centru de cercetare, o văduvă într-o susținătoare, un teren disprețuit într-un sanctuar protejat, munca tăcută a unui om într-un scop comun. Centrul de cercetare pentru conservare Michael Chen Memorial protejează astăzi nu doar copaci rari și plante medicinale, ci și o idee revoluționară. Adevărata bogăție nu se măsoară prin ceea ce extragem, ci prin ceea ce păstrăm pentru cei care vor veni după noi. Și totul a început cu decizia disperată a unei văduve de a investiga ceea ce toată lumea îi asigura că era fără valoare. O alegere născută din ruină care a revelat bogății dincolo de orice se putea imagina.